Românii s-au săturat de ceea ce au văzut până acum, în ultimii 34 de ani. S-au săturat de aceste partide care încearcă în fel și chip să găsească variante de a ne păcăli în continuare, de a vă păcăli pe dumneavoastră, dar și pe mine în același timp, că și eu sunt păcălitul de către ei. De aceea, varianta care este viabilă, zic eu, este cea a Partidului Aur. Partidul care poate, într-adevăr, să schimbe ceva. Partidul care poate să dea deoparte acești, să spunem, în ghilimele, politicieni, că nu sunt politicieni, sunt veniți numai cu interese, n-au venit pentru faptul că se gândeau la dumneavoastră să facă politică, să se implice, și au venit cu gândul de a-și mări aceste averi, unii care au venit cu pantalonii rupți în fund și să plece cu averi